Salutare, la un episod. Știu că acest episod este al doilea episod pe ziua de azi, dar m-am gândit să fac 2 episoade cu Roblox. Azi ne jucăm un obi enervant, rău de tot. O să fac rage quit-uri la jocul ăsta. Deci jocul se numește I Wanna Test the Game Beta și este un joc greu, așa zicea. Ce? Bă, ce trebuie să fac? Oh, i-am văzut pe ăștia. Oh, așa. Ok. Ce? Băi! Nu. Ok. Deci, așa. Și aici acum. Bam. Oh. Cred că știu cum. Oh! What? Ah! Ce? Bă, ce e jocul ăsta? Ok. Gata, m-am prins. Bam. Apropo, nu pot să dau shift în loc aici. Oh. Nu! Ok. Deci trebuie să merg așa. Nu! Am uitat. Ok. Bam. Și aici. No! Ok. Gata. Deja nu mai pot. Jocul. Ce e cu ăla acolo? Welcome to the... Ok. Cum am murit? Bă, nu mai pot. Nu. What? Ok. Bam. Ok. Aici bam. Te rog. Nu mai pot! Ok. Nu pot să cred. Ok. Yes! Și la asta cum, așa? Oh, yes! Save! Cum dau save? Ce apăs să dau save? Cred că mă rotez pe ăsta. Mă, cum? Oh, pe shift dau save. Ok. Perfect. Hai. Destul de simplu. Bam. What? Nu! De ce a fost peretele ăla pus acolo? Ok, gata, știu ce trebuie să fac. Ok. Bam, și vin aici. Ce e asta? Bă, ce e asta? Ce e muzica asta cu copyright? O să-i dau skip, nu pot să-i dau skip. Bă, ce e muzica asta cu... Nu mai pot. Ce e muzica asta cu copyright? Retry, ok, gata. Ok. Deci, bam. M-am prins. Nu! Mamă, era iarăși să pic, doamne, nu mai pot. Ok. Mi-e frică. Știu că o să se întâmple ceva. Nu pot să-i dau skip. Ce e muzica asta? Ok, o să dau asta că e cu copyright. Ok, în sfârșit. Cred că m-am prins. Bam. Ok. Între timp eu. Your last surprise.
Nu mai pot. Deci, concentrare maximă, perfect. Oh! Ce? Ce s-a întâmplat? Ok. Poate prin partea asta, ok. Yes! Ce e asta? Nu mai pot. Deci cu jocul ăsta nu mai pot. Mă calcă tălere, mă vine să-i trag un bum. Bam. Ok. Aici vine asta. Și de unde? Oh, m-am prins! Vreau să scap de muzica asta cu copyright. Te rog. Copyright. Ok, am scăpat de muzica aia. Ok. Bam. Oh. Pe ce am apăsat? Oh, pe R. Ok. Bam. Și după ce... Ok, asta e aici. Ok. O să fac toată asta. O să fac toată asta și după. Yes! Am reușit! Bă, te rog, simt că nu mai e nimic și pot să trec. Ce sunt mingile alea? What the ok. Save pe shift, ok. Durează mult animația asta, ok. Cum bat bilele astea? Bună. Ce-s bilele astea? Defeat the enemies will drop souls that can be used to shop, purchase items and upgrades. Use your... Ce n-am? Ok. Cred că trebuie să mă feresc de ele. Cum? Ok. Bam. Veniți încoace de mingi urâte. Ce? Stai puțin, trebuie să calc pe la roșii. Nu înțeleg cum pot să omor ăștia. Stai puțin. Cum le omor? Mamă, era să... What? Am luat armă. Pe ce am apăsat? Alo? De ce? De ce e pușca asta așa? Pe ce am apăsat? Pe tu? What? Weapons. Can change this weapon. Stai, pe ce am apăsat? Pe F. G, H, Ș, C, M, L, C, bla. Oh, pe ce? Ce? What? Ce e asta? Apăs pe Q. Aia, stai puțin. Q, yes! What? Ce e asta? Bă, ce pușcă! Nu merge! Uite, eu trag în partea asta, trag pe el și se duce unde am capul. Bă, plecați odată de aici. Bam. Pleacă! Oh, era să-mi pun. Ok. Aici cred că trebuie să merg pe la roșii, nu? What? Nu știu cum trebuie să fac. Bam. Ok. Le-am omorât pe ambele și acum am iau ăsta înapoi. Ok. Stai. Bam. Stai să revin eu când știu ce trebuie să fac. Am înțeles, deci trebuie să merg pe alea, trebuie să merg pe aia, ok. Bam. Ok, bam. Nu! Ok. Pur și simplu aici nu cred că e niciun troll, decât bilele astea sunt troll. Nu. Acolo, chiar dacă orice aș face, chiar dacă nu aș atinge alea, mor. Deci trebuie să merg așa. Ok, bam. Bine, acolo nu e puțin de troll de aici. Dar nu e chiar atât de mult și mor în continuu. Ok. Cum a prins bila? Ok. Plecați.
Râtelor. Nu, nu. Ok, bam, bam. Ok. Dacă nici de data asta nu reușesc, o să mor ăsta. Bam, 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 bam. Nu, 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 nu. Ok. Dacă nu vorbesc, e pentru că trebuie să mă concentrez. Ok. Doamne, nu mai pot. Ok, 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 ok. Nu! Pleacă de aici, pilă urâtă ce ești. Ok. Și tu la fel, nu mă gândiți la prostii, da? Ok, ok, ok. Nu mai pot! Nu mai pot! Cred că o să-mi iau 1000 de ani să termin jocul ăsta. Du-te, bă, în asta. Așa, perfect. Bam, bam. Imposibil. Bine, hai că încerc fără să le omor. No. S-a fășit tare că mi-am pus microfonul la loc. Ok. Bam, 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 bam. Bam. Nu, bă, da, cum naiba pot să pun? Nu, mă, să încerc să nu le mai omor. Că atunci când nu le omor, îmi iese. Plecați de aici, plecați. Mă, da, mereu mă omora că stăteam pe aia. Mă, nu mai omor. Nu mai pot. Efectiv nu mai pot. Deci nu, când termin nivelul ăsta, vă dau și vă să vedeți. Nu mai știu să mai vorbesc. Yes! După 1000 de ani am ajuns la final. Ce a fost aia? Nu pot să... Bă, reușisem și eu și mamă, nu mai pot, nu mai pot. Deci dacă puneam jocul ăsta în jocul de astăzi pe care l-am pus azi, efectiv le dădeam de 0. Nu mai pot. Îl urăsc din tot sufletul meu, nu mai pot. Pe bune, efectiv, am ajuns și eu la final și plus ce trebuie să fac acolo? Yes, am ajuns aici, ok. Acolo, să trebuiască să sar acolo, cred. Bă, te rog eu. Ok. Mi-e frică. Mi-e absolut... Nu mai vreau. Ok, o să încerc să o fac. Ba. Da, hai că pot să o fac. Efectiv, îmi ia 20 de ani să o fac, numai ca să... Efectiv, mi-a 20 de ani ca să o fac, după ca să mor. Nu mai pot. Nu, efectiv nu mai pot trece, deci ca acesta a fost episodul, ne vedem în episodul următor. Pa, pa!